Serviciul de asistență la domiciliu este o ofertă a Asociației Alsterdorf de formare a persoanelor cu dizabilități și pregătirea lor pentru o viață independentă. Oferă asistență și suport la domiciliul lor. Asta presupune faptul că sprijinim persoanele să iasă din instituție și să ducă o viață independentă și persoanele sau tinerii din familii să iasă din familie și să trăiască viața pe picioarele proprii. Oferim suport și ne interesăm ca persoana să se acomodeze cu un nou mod de viață independentă. M-am gândit să mă duc în chirie, dând sustem, să mă duc singur în chirie. Mi-am luat o decizie să ajung la chirie. Înainte am fost la apartament la doamna Aurelia, de acolo am ales să fiu în chirie. Am decis să ajung la chirie. Să mă descurc pe propria mea răspundere, cu cheltuieli, cu tot ce întreține o chirie. De la apartament am ieșit la chirie. Este în picioarele noastre. Pe propriul meu picioarele. Am ajuns să fiu în serviciu ambulatoriu ajutat de când am fost etapa urmând Căminul Spital Ciughid, de la Căminul Spital Ciughid urmând Casa Max, pregătirea pentru viață și de la Casa Max evoluția, ieșirea în chirie, pe cont propriu, prin serviciu ambulatoriu. Beneficiarii noștri provin din fostele cămine de copii cu handicap. Aceștia își manifestă dorința de a avea un alt stil de viață, acela de a fi integrați în comunitate. Am vrut să mă vin de la Nuceț, am fost în apartament prima dată, după aceea am ieșit în chirie, am vrut să fiu pe picioarele mele. Cum am ajuns prima dată? Am venit de la Cighid, am început școala la Ghiorac, pe de la Ghiorac în Oradea am ajuns în 2001. Și am mers la școală, am învățat, am fost la școală profesională bucătar. Și pe de la am terminat școala, am făcut banchetul și am început lucru, serviciu. Spital Ciughid pentru persoane cu handicap sever. Ca asta a fost adevăr. De acolo, de la Ciughid, am terminat clasele 1-8 și de clasele 1-8 apartamente fiind școala profesională George Bariță. Meserie de profesie zdar, din zdar la confecții încălțăminte. Am fost întâi la Tilead, de acolo am ajuns la Popești, de la Popești am ajuns la apartament, la Casa Frankfurt și de la Casa Frankfurt am ajuns la apartament. Am fost ajutată, am stat prima dată într-un centru de plasament și acolo am avut fetele care lucrau acolo și după aia m-am mutat în chirie și am simțit nevoia să... Am avut nevoie puțin de ajutor. Naca, domnul Părinte Bot Gheorghe. Am locuit prima dată în Tilead, după aia în Popești, după aia pe Feldeore, după aia în apartament. Majoritatea beneficiarilor provin din instituții de protecție socială și își doresc să părăsească mediul instituționalizat. Consiliere financiară, îndrumare în cheltuirea banilor și sprijin pe orice probleme ar interveni. Mă ajută cum să plătesc chiria, curentul, electrica, RDS-ul și asociația. Că ei ne-au ajutat pe noi să scoatem banii, am cerut ajutor de la ei, ne-au ajutat pe noi, de asistenți, ne-au ajutat pe noi să învățăm să facem mâncare, curățenie. Am ieșit bine, am în chirie, ne pare bine că ne putem descurca. Le mulțumim frumos și la doamna asistențele și la domnul asistentele. Cu sprijin moral, în primul rând, și financiar, când este nevoie. Cu cheltuieli,
cum trebuie să plătesc și când trebuie să dau la asociație. Am un asistent ambulant care mă ajută la chirie, mă ajută să-mi plătesc cheltuielile, chiria, întreținerea și curentul. Cine ajută cu banii? Prima dată am fost cu noi la cumpărături și după aia ne-am descurcat și noi singuri să merem. Asistența pe care o oferim beneficiarilor noștri se axează pe cele 3 domenii de viață. Loc de muncă, timp liber și gospodărie. Cât va fi necesar, zic eu. De cât este nevoie de ajutor? Depinde cum se poate să ne ajute întotdeauna. Am ajutor toată viața. Ar fi nevoie perioadă mult timp ca să ne mai învățăm să ne descurcăm. Cum să ne comportăm, ar fi nevoie să mai avem nevoie de ei. Foarte cu greu m-ați descurcat. Toată viața noastră vrem să ne ajute asistenți mai departe pe noi. Asta timpul decide. Că noi, vorba să luăm, noi ne cam descurcăm în principiu, dar tot am avea noi nevoie de sprijin în continuare. Uai, ce s-ar întâmpla? Ai, nu știu, fi frică. Cu deciziile lui Dumnezeu. N-aș mai avea parte de sprijin. N-aș mai avea cu cine să vorbesc dacă am o problemă și mi-ar fi puțin greu. Ce s-ar întâmpla un pic, ne-am descurcat un pic și greu, dar cu ea avem norocul că ne ajută și cu mai multe. Majoritatea beneficiarilor noștri vor avea nevoie toată viața de asistență la domiciliu. Noi îi încurajăm pentru a avea o viață independentă, deoarece acest lucru le dă sens vieții, acela de a fi integrați în societate. Ei devin cetățeni activi prin faptul că au un loc de muncă, prin faptul că comunică cu oamenii din societate